Eu só quero um sol verdinho, pé de manga e de jasmim, muita fita do bom fim aqui no meu jardim. Tá pondo mais suco que vaporizou? Tá mais tanto, mais da cabra e boas frescas. Deci, o beție cu Marx. Bătrâne Marx, tu pe aceste meleaguri vei fi de grabă bărbierit și trimis la reeducare, până și faptul că vacile estice care au păscut pe lângă linia ferată se cred vagoane de locomotivă și nu mai dau lapte, ți se pune toție în cârcă. Bine ar fi să cadă orașul pe mâna negustorilor, să nu mai pută piața atâta retorică, să vină berarii, pastramagii, lăptarii cu dialectica orzului fermentat și a brânzei închegate. Deocamdată țăranul ar cam ieși la cosit sepia verde din părul panchiștilor. Deocamdată, bănuind că ești mort, noi filozofi se îmbată cu ideea că polemizează cu tine. N-au nas să simtă cum colcă drojdia ce umflă societatea și pune în funcțiune alambicul prin care răzvrătitul convendit s-a condensat într-un funcționar cum se cade. În fond, chiar și eu, care sunt un ins banal, ies calimaxul din sintaxă și logică și visez acea boală ciudată de stomac din pricina căreia te poți îmbăta cu o bucată de pâine. Ia și gustă! Suntem pe drumul cel bun. La Berlin ceasurile au început să meargă anapoda. Trăznitor în spinare. Cine sunt ăștia mici și prăpădiți, ascunși după mobilă? Păi părinții mei, care au scăpat din primul război mondial și din al doilea război mondial, dar acum le va fi foarte greu. Surd la revolte și la mânie, prebotezate, sfinte și soare, nu mai e bere la berărie. De când a apărut în limba germană această poezie, am avut un succes de mânie. Nu mai e bere la berărie. Și s-a apărut o poezie suprarealistă, o frază care nu se rostise niciodată. Nu mai e bere, era păjotă. Părea spiritual, știi? Cu geamanta diplomatică ai trimis-o. Da. Ia zi-o pe germană. Încercare ratată de a pune în funcțiune dinozaurul. O bucată de pâine căsută sub masă se plictisește într-o zi și inventează șoareci și gândăcei. Numai singurătatea mea nu inventează nimic. Cu o greață lipsită de imaginație, ca un naturalist miop, încerc să reconstitui dintr-o mănușă desperecheată animalul preistoric al dragostei noastre. Hu-hu, face el, vâj-vâj, ji-ji, ure, ca spunii cu păcii, trot-trot, vu-vu-vu-vu-vu-vu, vociferând într-o limbă neștiută de nimeni, încărcat de fulgere și de ifose ca un mare actor. Și cum o să dispar, bățuindu-mă și purtând tava, plin de trac înaintea morții, ca un amator pe o scândură de provincie, cu suflorul în cușca pieptului asfixiat. Cam la soala asta. Ferește-mă, Doamne, de cei ce-mi vor binele, de băieții simpatici, dispuși oricând la o turnătorie voioasă, de preotul cu magnetofonul sub sutană, de plapuma sub care nu poți intra fără să dai bună seara, de dictatori încurcați în strunele harfei, de cei supărați pe propriile lor popoare, acum când se apropie iarna și n-avem nici ziduri înalte, nici gâște pe Capitoliu, doar mari provizii de îngăduință și spaimă. Asta mi-a apărut. Urmată în crescătorie de pui, benchetuiam până în zori cu îngrijitorul și paznicul. Beam vin din sfeclă roșie și nu ne păsa. Vin alb din garduri putrede și nu ne păsa. Găinile n-aveau simțul politic prea dezvoltat. Căreiau o surdină și închideau ochii la ce se întâmpla. Ciuguleau și ele tencoiala tablourilor, urmau un broagăl cel bătrân, cotcodăceau un clavir, o om Biedermeier, din gușa lor savonarola și-ar fi făcut o sutană pe cinste. Noi eram fericiți și dispus să ieșim la vânătoarea de lei cu hârtia de muște. Revoluția mirosea cartof copt,
megafoanele înlocuiseră arta, erau și lămpi care produceau întuneric, erau și cutii de scrisori pe care nu le mai deschidea nimeni. Cârâiam și noi în surdină, închideam și noi ochii la ce se întâmpla. Da. La striga să ia Nichita, să ne spunem unul, erau prostii, deci... Nu, nu e adevărat. Nu e adevărat. Nu, Herzer nu, Nichita nu. A luat un prim în Serbia care a fost. Nu, prostii. A luat și așa ultime de-a bani. Da, da. A cumpărat buchete de flori la tot felul de doamne. E, dar așa am citit. Câte buchete de flori? Premiul da. Herder era cam de 10.000 de euro. Jumate a băut și jumate a dat buchete de flori. Nu, nu, nu e adevărat. Dar scria... Eu só quero um sol verdinho, pé de manga e de jasmim, muita fita do bom fim aqui no meu jardim. Quero figa de marfim, afastando o que é ruim, respirar pirlim